Andreea Bălan este cu noi live prin video call. Am hotărât să îi dăm un telefon să vedem ea ce face. Cum e la ea izolarea? Bună dimineața! Bună dimineața, dragilor! Ce face voi? Foarte bine! Cât sunteți în casă, în primul rând, ca să știm? Păi eu sunt eu cu fetele mele, Clara și Ela, și cu mama. Și câteodată dimineața ne ajută și Ivona. Am înțeles. Deci eu... nu mai femei în casă. Asta vreau să zic. Nu mai muie. Asta era, da, da. Sunt mai femei, dar avem măsuri de securitate și stăm în casă deja de 25 de zile. Mamă! E destul de dificil pentru Ela, că n-a obișnuită cu grădinița, are nevoie de, e doar de colegii. În schimb, Clarița n-are nicio treabă, că e bebeluș și se joacă. Am amenajat curtea frumos ca să ia priviți. Am pus jucării în curte, ca să ne jucăm în curte, să nu simtă lipsa parcurilor. Și rest avem tot felul de activități, de desenăm, avem tot felul de jucării. Deci, practic, cel mai tare puștaicii tale lipsește socializarea cu colegii? Da, da. În rest aveți de toate. Zim, dacă ai făcut lucruri în izolare pe care nu te-ai fi gândit că le faci în perioada asta. Da, am montat biciclete, jucării, am învățat să gătesc, că fac foarte multe lucruri, da, pe care nu le făceam și trebuie să le faci, să găsești activități, pentru că nu poți să stai așa ca o lemnă, dar mai ales când ai doi copii, ești foarte, foarte solicitat și sunt eu cu mama, da. Auzi, dacă tot ai amare obișnuită că mai plecai la concerte, îți dau o idee. Când nu mai poți, du-te într-o cameră, încuie-te și zi că ești în turneu. Da, da, după aia o las pe mama cu ele, trebuie să fim amândouă, că au și program diferit. De exemplu, Clarița doar încă de două pe zi, el a doar o dată. Îți trezește una, trebuie să se învățe cealaltă. Trebuie să le faci de mâncare, deci nu iau să fie ușor, dar îmi place, pentru că eu n-am făcut după asta, da. Niciodată din asta, dar tu te-ai făcut acasă. Da. Da. Ok. Să uită la tine, da? Eu. Așa, n-am stat niciodată atât de mult acasă și îmi place foarte mult pentru că se creează niște conexiuni extrem de puternice între mine și el. Unii copii chiar sunt norocoși cu carantina asta, să știi. Exact, la asta vă refer, da. Pentru că poate unii părinți erau foarte ocupați și acum deodată se forța să stăm acasă și trebuie să primim partea pozitivă că avem timp să petrecem cu cei dragi. Vreau să-mi spui dacă de când gătești ai simțit că accentul tău moldovenesc se regăsește și în bucate. Adică... Nu se regăsește, nu, pentru că nu știu să gătesc bucările grase din Moldova. Fac din alea așa, de-astea așa pe nou, am înțeles. Și filidici așa ca mine. Am înțeles. Ai pus un kilogram sau, că știu că te-am lăsat foarte slabă ultima oară. Am mai pus un kilogram așa, dar puțin, na. Totul e din suflet, adică trebuie să sufletul să fie bine ca să se pună și kilogramele. Am înțeles. Te-ai făcut o cură extremă, lumea știe deja din interviurile tale. Bun! Spune-mi ce părere au oamenii din echipa ta care din când în când se simțeau chiar presați și abuzați. Toată lumea știe. Andreea Bălan este un zmeu la muncă. Le-ai dor de mine! Da, da, sunt convins. Da. Îmi scriu acolo pe grupurile noastre și Bendu și Dansatori și Petrișo. Deci, nu, ce să facem? Ce să mai facem? Și echipă la mine, hai să mai facem coreografii. Dar da, nu avem voie să ne întâlnim unii cu alții, dar ne foarte, foarte dor. Deci le-e dor de gura ta, am înțeles. Asta chiar nu mai așteptam. Bun, pupă pe mama, pupă-ți fetele. Ne luăm rămas bun de la voi. Să vă meargă bine toate. Și mulțumim frumos. Să vezi ce-i povestesc astea mici când o crește mai mare, cum a beneficiat ea de o carantină și de mult mai multe ore cu mama decât sora. Vă pupăm, noi dăm clipul tău. Să ne vedem cu bine, să rezistați. Rezistăm. Ceau. Stăm acasă. După cum vedeți, n-am nimerit nicio vedetă până acum care să spună că nu stă, nu se izolează. Sigur, unora le e mai ușor, uite, au curticică, altora mai greu. Dar cred că toată lumea trebuie să treacă prin mijloace proprii și prin forță proprie peste asta.